Am să te rog să te așezi într-un loc confortabil. Închide ochii. Trage aer în piept, dă-l afară ușor pe gură. Continuă să respiri trăgând aer pe nas și dă-l afară ușor pe gură. Cu ochii închiși, am să te rog să spui în gând: sunt aici 100% pentru mine. Sunt aici 100% pentru sufletul meu. Sunt aici să-mi vindec sufletul și să-mi reamintesc să fiu fericit. Este dreptul meu divin să fiu pe deplin fericit. Și în gând am să te rog să invoci ajutorul divinității, să te inspire, să te ghideze, să te ajute să-ți vindeci sufletul, să te ajute să te ierți și să ierți. Iar pe mine să mă inspire și să mă ghideze, să te ajute în acest proces. Și poți să-i spui așa: Doamne Dumnezeule, Tată Ceresc, te implor cu umilință să reverși în ființa mea energia ta divină a iertării. Te implor să mă ajut să iert în mod total și necondiționat pe toți cei care mi-au făcut rău și mi-au greșit, atât cu voie cât fără voie. Și îți mulțumesc pentru că mi-ai ascultat ruga și pentru că mă ajuți. Urmărește să permiți energiei divine a iertării să se reverse în ființa ta. Acum o să te rog să te gândești la o ființă care te-a rănit sau care la un moment dat ți-a produs o traumă emoțională, cu care ai avut un anumit conflict care nu a fost rezolvat. Un conflict pe care dorești să-l închei și să vindeci această traumă și aceste probleme care sunt legate de această ființă. Vizualizează că ești într-un loc celest cu această ființă și alături de voi cheamă și invocă prezența îngerului tău păzitor. Acum și aici, în fața îngerului păzitor și a lui Dumnezeu, mărturisește acestei ființe care te-a rănit și care se află în fața ta ceea ce te-a durut, ceea ce te-a rănit. O poți face chiar șoptit. Spune-i toate lucrurile pe care le-ai simțit ca fiind o suferință, toate lucrurile care poate până acum nu ai avut curaj sau nu ai avut ocazia să-i le spui.
Scoate din sufletul tău toate cuvintele care nu au fost rostite și mărturisește cu sinceritate, dar cu mult bun simț, ceea ce pe tine te-a durut. Rostind aceste cuvinte te poate ajuta foarte mult, chiar și șoptite foarte încet, pentru că ele vor elimina toate emoțiile negative și energiile care îți perturbă sufletul. Urmărește să simți răspunsul acestei ființe. Ea îți răspunde așa cum a simțit și atât cât a putut în acel moment. Raportează-te acum la sufletul său, la ceea ce este sublim, divin, spiritual în această ființă. Urmărește să vezi transparența scânteii sale divine și să înțelegi că orice comportament negativ care pe tine te-a afectat în vreun fel este trecător și iluzoriu. Imaginează-ți acum că iei în mâinile tale, mâinile acestei ființe, că o privești în ochi și spune: te iert. Te iert. Dă voie susținerii divine a Îngerului Păzitor să te ajute să ierți complet această ființă și spune-i din nou cu toată ființa ta: te iert. Te iert. Te iert și te iubesc. Ținând în continuare mâinile sale, privește-o în ochi și spune-i: iartă-mă, te rog, iartă-mă. Iartă-mă. Te rog, iartă-mă. Iartă-mă. Îți mulțumesc. Te iubesc. Iartă-mă. Îți mulțumesc. Te iubesc. Îmbrățișează acum această ființă cu tot sufletul tău și rostește
Îți mulțumesc. Te iubesc. Îți mulțumesc. Te iubesc. Desprinde-te acum din această îmbrățișare și orientează-ți atenția către îngerul tău păzitor. Și din toată inima spune-i: iartă-mă, îți mulțumesc, te iubesc, iartă-mă, îți mulțumesc, te iubesc. Acum, în fața lui Dumnezeu, am să te rog să te ridici în picioare și să-ți dai voie să percepi prezența lui Dumnezeu. Deschide-ți sufletul, deschide-ți ființa în fața lui Dumnezeu și rostește: îmi iert toate greșelile. Îmi iert toate greșelile. Mă iert. Îmi iert toate greșelile. Mă iert. Mă iert. Doamne, te rog, iartă-mă. Doamne, îți mulțumesc. Te iubesc. Te iubesc.